Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Surpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. De asemenea, tot acolo te poți înscrie la conferința de tarot și tot acolo îți poți programa o ședință individuală cu mine. De asemenea, vă reamintesc și de Destiny, aplicația pe care vă puteți întâlni sufletul pereche. Aveți acolo compatibilitate din punct de vedere astrologic și numerologic. Aveți link în primul comentariu. Aplicația este gratuită pentru toată lumea. Hai să vedem. Ce trebuie tu să știi în acest moment? În dragoste, pe bani, din punct de vedere profesional, dar vreau să vedem și surpriza. Da? Ce trebuie tu să știi? Simt încă o dată să amestec pachetul. La baza pachetului avem valetul de bâte și 4 de bâte. Simt eu aici că ești într-o perioadă de noi începuturi, simt aici foarte mult entuziasm, foarte multă energie, o dorință de a încerca lucruri noi, o dorință de a acționa într-un mod nou. Mai văd aici că parcă, nu știu, ești într-o perioadă în care întinerești, da? Sau e o perioadă în care, știu eu, vrei să încerci tot felul de activități din acestea adolescentine, dar ce mai văd aici e faptul că te afli într-o perioadă a vieții tale în care parcă ai reușit să depășești un obstacol destul de puternic și acum ești într-o altă etapă a vieții tale, în care începi să te bucuri de viață, în care începi să iei lucrurile ca atare. Văd că a fost nevoie, da, de această experiență. Și ce mai văd aici, uite, un as de monede, da? Deci este vorba despre un proiect nou, o relație nouă, un loc nou. E ceva foarte benefic, da, care se petrece aici cu tine. Bun, hai să vedem acum. În plan personal avem 10 de cupe, deci ești într-o perioadă în care familia este foarte importantă pentru tine. Văd că ai un anumit ideal, îți dorești ceva din tot sufletul. Mai mult decât atât, văd că ai prieteni care îți sunt alături, prieteni de suflet. Pentru unii poate să reprezinte și faptul că sunteți într-o perioadă în care aveți familie aproape, oameni sufletiști, oameni care vă sunt alături și tot 10-le ăsta de cupe poate să reprezinte și o eliberare pentru tine. Da? E un moment în care zici, gata, am tot ce-mi doresc, fac tot ceea ce-mi doresc. 6 de spade, uite, un drum pe care îl faci în viitorul apropiat, un drum pe care îl faci în interes personal, poate să fie și că cineva își dorește să vină către tine în viitorul apropiat și tot 6 de spade poate să reprezinte și o persoană care își dorește să se apropie de tine cât mai mult. 6 de spade poate să reprezinte și faptul că lucrurile încep să se miște într-o anumită direcție pentru tine. Poate e cineva, așa cum am zis, care se pregătește să se mute, să plece, poate să plece într-o vacanță. Hai să vedem despre ce e vorba. Da? 10 de cupe. 5 de spade. Deci poate aici, știu eu, nu ți s-a îndeplinit un ideal. Sau ești într-un moment în care, poate chiar în relația cu familia, poți să fii ceva mai rebel sau mai rebelă. Mai vreau o carte. Cavalerul de cupe. Da, unii e că și cum parcă ați fost aici răniți în dragoste, da? Voi ați avut un ideal sau încă îl aveți, doar că lucrurile văd eu că nu s-au concretizat. A fost aici o luptă, a fost aici o problemă cu o persoană care nu prea a înțeles cum stau lucrurile. Șapte de spade. Da, deci o trădare. Cineva a trădat. Sau poate tu te-ai simțit trădat sau trădată. Pentru că, uite, avem regina de bâte, da? Cu îndrăgostiții și cu 3 de cupe. E ca și cum cineva aici a vrut doar distracție și tu ai vrut ceva stabil, ceva serios. Hai să vedem 6 de spade, următoarea carte. Șase de spade avem așa, 5 de cupe, 3 de bâte.
Cineva care se uită aici spre trecut. Da? Poate să fie cineva care se uită foarte puternic spre o părere de rău. Da? Dar aici mai văd și pe cineva care parcă vine către tine plângând, vine către tine supărat sau supărată, îi pare rău pentru ceva anume. Mai vreau o carte. Asul de monede, da? Deci, uite, văd aici un nou început, un loc nou, o situație nouă. Dar uite, e și cineva care vine aici cu foarte multe promisiuni către tine, deci mare atenție la această persoană care vine cu multe promisiuni. 9 de spade, da? Deci, ce văd aici e un personaj foarte stresat care vine către tine. Cineva care își face tot felul de gânduri, mai văd aici. Mai vreau o carte. 10 de cupe. O bucurie, o împlinire. Hai să vedem ce zice și oracolul, da? Deci e clar aici că cineva vine către tine, dar e o persoană care vine plângând sau cu o problemă de suflet. Da? Cineva care, nu știu, consideră aici că a lucrat la ceva, că a plantat ceva. Cineva care vrea să îl auzi sau să o auzi. Da, am întrebat ce-i cu drumul ăsta și mi-a ieșit abracadabra. Deci cineva parcă, nu știu, vrea să rezolve ceva, dar ca prin magie. Da? Cineva așa deodată zice că s-a rezolvat. Poate să fie și o mică minune care se întâmplă în viața unora dintre voi. Bun, hai să vedem în continuare. Avem spânzuratul. Deci e un moment de blocaj aici din punct de vedere profesional. Poate să fie o amânare, cineva te amână cu ceva anume, poate să fie și o perioadă în care simți nevoia să te odihnești, simți nevoia de pauză, simți nevoia să te relaxezi, simți nevoia să stai tu cu tine. Pentru unii mai văd și o legătură cu zodia Pești. Apoi avem 3 de cupe, da? Deci în legătură cu acest blocaj văd eu că ceva se rezolvă. Avem 3 de cupe care înseamnă o primă bucurie, o primă victorie. 3 de cupe, uite, poate să însemne și o mică petrecere la care mergi, dar e ca și cum celebrezi o activitate, ceva ce ți-a ieșit, un proiect care e bun. Pentru alții, pur și simplu, parcă e un moment în care ziceți, gata, iau pauză, mă relaxez, mă liniștesc. Hai să vedem spânzurat. Patru de monede, regele de spade, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. E un blocaj aici, nu știu, legat de un inamic, da? E cineva foarte încăpățânat, cineva care are niște planuri, strategii. Este vorba despre o persoană foarte dură, foarte ciudată, aș spune eu. Poate e cineva care are o problemă de sănătate în jurul tău. Hai să vedem 3 de cupe. Cavalerul de monede, 3 de monede. Da? Uite, e ca și cum primești o dovadă, primești ceva. Primești un pachet, primești o siguranță. E ceva palpabil, e ceva fizic care îmi apare aici. Mai vreau o carte. Nouă de bâte. Deci o persoană obosită, temătoare, sau e ca și cum în ultima clipă se rezolvă ceva. Ia să vedem ce spune și acest oracol. Oracolul ăsta vorbește despre ascultare. Da? Deci aici eu văd că tu primești o veste foarte bună dacă ești dispus sau dispusă să aștepți. Și ce mai văd aici, posibil niște secrete, da, pe care să le afli. Secrete pe care să le afli. Sau
Poate, știu eu, să fie vorba și despre o perioadă în care, nu știu, e ca și cum ceva funcționează, ceva e blocat, dar văd eu aici și o protecție foarte mare pe care o ai. E clar, e ca și cum petreci. Surpriza, 7 de bâte. Surpriza este o persoană curajoasă, cineva care dă startul unei revolte, cineva care ia atitudine, este o persoană care îi inspiră pe ceilalți, dar mai văd aici și pe cineva care își apără foarte puternic propriile convingeri. Este o persoană undeva suspusă, este o persoană sigură pe ea. 2 de cupe, surpriza e că cineva ia atitudine în dragoste, da? Sau cineva, știu eu, se luptă pentru o relație, cineva se luptă pentru o colaborare, poate cineva care vine și te salvează din acest blocaj sau dintr-o situație puțin complicată. Bun, hai să vedem aici despre ce e vorba. Hai să vedem. 7 de bâte. Șase de bâte, asul de bâte. Deci surpriza are legătură cu o victorie sau cineva care acționează cu viteza luminii în privința acestei victorii. E vorba de un nou început, e vorba de o bucurie foarte mare, cineva care se simte atras de tine. Uite, e cineva care are o apăsare foarte mare pe capul său, pe sufletul său. 2 de cupe, ia să vedem, nu? 2 de cupe a venit așa. Regina de bâte și soarele. Ok, o legătură cu zodia leu, berbec, săgetător. Surpriza, uite, are legătură cu o colaborare importantă. Surpriza are legătură cu faptul că, uite, dacă ești femeie, e ca și cum ești undeva suspusă, dintr-un anumit punct de vedere. Ești undeva la nivel înalt. E ca și cum cineva își dorește aici ceva oficial. Lumea, deci surpriza are legătură cu un succes, o călătorie îndepărtată, o eliberare pentru sufletul tău. Zece de bâte, 9 de cupe. Cineva care, uite, are înțelepciunea necesară să aleagă iubirea, să aleagă fericirea. Poate să fie și o emoție foarte puternică pe care cineva o are în legătură cu tine. Da? Deci e vorba de o rupere bruscă, de o eliberare bruscă. Cineva ia atitudine. O persoană care e sinceră, văd aici, avem casă în cer. Deci, poate să fie și o propunere, da, de la o persoană în legătură cu o mutare, o plecare. Poate să fie și o mică mare minune care să petrece în viața ta. Cineva care se eliberează. Și avem Eva și avem fata de dimineață, fata cu roa. Poate să fie și un nou început foarte fresh, da? Dar e ca și cum fie tu ca femeie devii alta în urma acestei discuții pe care o ai cu acest om, fie pentru alții dintre voi are legătură cu o persoană nouă, da? Care apare și care te ajută. Dar văd că e ceva legat și de o călătorie, repet. Hai să vedem despre ce e vorba.
Și avem judecata și gânditorul. Deci, surpriza are legătură cu faptul că se face dreptate undeva anume. E un personaj care își dorește să se apropie de tine, își dorește să vină către tine. Uite, parcă e cineva care se dezlănțuie aici, da? Cineva care vrea să-ți vină în vizită sau cineva care își dorește să se întâlnească cu tine. Deci cineva ia atitudine aici și eu cred că căsătoria și dragostea. Deci, dragilor, aici cineva ia atitudine, da, foarte puternică, în legătură cu ideea de căsătorie, în legătură cu ideea de dragoste, în legătură cu ideea de pasiune, iubire. Și uite, e cineva care își dorește un nou început alături de tine. Doar că persoana aceasta e foarte geloasă din fire sau cumva vrea să se asigure că nu mai e altcineva în peisaj. Hai să vedem ce zice acest oracol. Da, avem așa o mână de cărți, cineva care profită de o șansă, cineva care riscă, e o persoană strategică, cineva care are mai multe opțiuni, da? Cineva care nu arată ceea ce are în mână. Și apoi avem seducție, atracție, flirt, întâlnire, tentație. Da? Deci cineva riscă și încearcă să te cucerească, cineva riscă și îți spune ce are pe suflet, îți spune ce își dorește. Și avem așa, o ceașcă de cafea. A te întâlni și a discuta, a savura momentul, prietenie și apoi avem cupidonie prin preajmă. Ai încredere că dragostea vine, o invitație surpriză. Da? Deci aici pentru tine e despre o relație nouă care poate să înceapă sau cineva care pur și simplu îți arată dragostea sa. Cineva care riscă și încearcă să te seducă, încearcă să-ți fie alături. Și apoi avem inele de logodnă, uniune, căsătorie, iubire eternă. Și avem așa, o relație care se termină, cineva, mă rog, nu mai există o altă șansă, transformă-ți viața și a învățat din trecut. Deci poate cineva cu care tu ai terminat relația, dar te-ai despărțit poate de persoana asta și omul ăsta poate să gândește să revină în viața ta. Posibil și asta. Sau cineva care s-a despărțit recent sau și-a terminat o relație recent. Și am întrebat din nou care e surpriza și iar mi-au ieșit inele de logodnă. Uniune, căsătorie, iubire eternă. Bun. Hai să vedem surpriza. Iar a ieșit. Deci n-am ce să fac. Pentru cei mai mulți dintre voi, fie e vorba de o surpriză pe care o aveți în legătură cu un cuplu din jurul vostru, fie este vorba despre voi. Da? Pentru că avem din nou dragoste sinceră, cununie, relații. Interesant. Și avem un bărbat tânăr, noroc, bani, un noroc mare, proces și judecată. Deci e vorba, mă rog, pentru unii despre o persoană mai tânără, cineva care riscă tot. Da? Poate să fie o persoană și stabilă din punct de vedere material. Dar e cineva care riscă, care își dorește să se apropie de tine, își dorește să te cunoască ceva mai bine. Bun, hai să vedem acum ce spune și acest tarot. Și avem consultantul și drumul. Deci poate e cineva care te întreabă dacă nu vrei să mergi undeva la drum. Sau cineva care te întreabă dacă nu vrei să ieși la o plimbare, dacă nu vrei să mergi într-o vacanță, poate. Și poate să fie cineva care să deschidă așa ușor, ușor discuția despre iubire. Avem împăcare, discuție în contradictoriu și hoțul. Și parcă e cineva care vrea împăcare, doar că nu e dispus sau dispusă să aveți o discuție în contradictoriu.
Și avem aici, avem vizită, casă în oraș și o victorie. Avem surpriză, plăcere, divertisment. Deci, poate aici e vorba de o invitație la o petrecere pe care o primești. Da? O veste bună pe care o primești. Da? Dar e vorba și de o excursie pentru unii, o plecare undeva. Vreau un mesaj, un ultim mesaj din acest oracol. Să vedem ce-i surpriza, da? Cu ce vine omul ăsta să-ți spună. Aș vrea să fim mai mult decât prieteni. Hopa! Deci e cineva care își dorește să spargă bariera de prietenie dintre voi. Cineva își dorește mai mult de atât. Cineva care îți zice că meriți tot ceea ce este mai bun. Mai vreau o carte. Cineva care zice că mi-a ajuns, nu mai pot așa. Te-am văzut și am simțit că nu ai dispărut nicio secundă din inima mea. Iartă-mă. Și parcă e cineva care atunci când te vede nu mai poate, da? Nu știu, îți dă mesaj, te sună, te contactează. Nu știi cât de greu mi-a fost să renunț la tine. Am renunțat când te-am văzut cu altcineva. Deci e cineva care poate să vină să-ți spună lucrurile astea, doar că omul acesta, repet, își dorește împăcare. Da? Pentru că, uite, spune că nu o să renunțe niciodată la tine. Da, am vrut un ultim mesaj. Da, poate că a venit momentul să renunțăm. E o persoană aici foarte, foarte confuză, dar eu așa cred că persoana aceasta zice că nu mai poate, da, și că își dorește să fiți mai mult decât prieteni. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.